Bună ziua, pasionați Freelander! Dacă tot am terminat stopurile pe spate și le-am făcut așa cum mi-a plăcut mie, m-am gândit că a venit timpul să fac o îmbunătățire și la lumini. Așa că am să trec de la becul clasic cu filament la becuri LED. Pentru asta am fost la un magazin local de specialitate și am cumpărat toate becurile LED de care am nevoie. Am cumpărat 4 becuri pentru semnalizări. Vedeți, sunt galbene becurile. Și trebuie să fiți atenți să aibă pinii ăștia doi, să nu aibă paraleli. Cunoașteți dumneavoastră foarte bine. Apoi am cumpărat 2 becuri albe pentru stop frână și poziții, care trebuie să aibă 2 legături pentru poziție și pentru stop frână. Apoi alte 4 becuri LED, o singură legătură, pini paraleli pentru ceață și pentru marșarier. Am să le instalez pe toate pe partea dreaptă a mașinii, în fața și în spate, pentru a putea vedea diferența între becul cu filament și becul LED. Pe mine becurile m-au costat 40 de lei setul de becuri pentru ceață și marșarier, 50 de lei setul de 2 becuri pentru semnalizatoare și 50 de lei setul de becuri pentru stop, frână și poziții spate. Pentru a avea acces la locul unde se află becul de semnalizare în față, trebuie să virați roata către exterior, iar aici este o fereastră. Aici are un nit, un bolt pe care o să-l scoateți afară și de aici trageți puțin în sus și l-ați scos afară. Băgați mâna acolo până ajungeți la bec, desfiletați în partea stângă, trageți afară și schimbați becul. Apoi, înapoi, aceeași operațiune. Am reușit și am scos becul, așa arată și nu are nicio legătură, el doar face aici face masă, are și plus și masă în interior. După ce schimbați becul, la fel îl puneți, potriviți în fereastra de acolo, înfiletați către dreapta și verificați dacă funcționează. Înlocuiesc și becul de la stop frână, ăla de deasupra roții de rezervă, și am să-i pun tot un bec LED. Pe ăsta am dat undeva la 15 lei.
Facem acum o diferență între becurile cu filament care sunt pe partea stângă și becurile LED pe care le-am pus pe partea dreaptă. De asemenea, pe partea dreaptă a mașinii este becul cu LED, iar în partea stângă a mașinii este becul cu filament.